Premiera spectacolului Ultimul dans al Libelulei după Cornel Mihai Ungureanu are loc miercuri 19 mai la Teatrul Național Marin Sorescu din Craiova. A doua reprezentație a piesei este programată joi 20 mai de la ora 19. Spectacolul se joacă în sala Amzapelea a teatrului. Din distribuția spectacolului fac parte actorii Iulia Lazăr, Alina Mangra, Tamara Popescu, Dragoș Măceșanu, Marian Politi, Cătălin Mihai Miculeasa și Mihai Viță. Ultimul dans al Libelulei, scris în 2012, este un text premiat la Festivalul Comediei Românești de la București. Biletele costă între 25 și 40 de lei și pot fi cumpărate online sau de la agenția teatrului.